Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Azi jucăm o lume simplă. Niște piatră pe acolo. Piatră. Stați un pic, am mă duc în altă parte. Așa, aici e mai bine. Stați un pic. Sunt foarte obosit. Câte ore? E 20, 24, 10. Și am găsit zice ceva. Nimic interesant. Nu nimic. Mai găsit și încă ceva. Doar. N-am despre interesant. Te-ai dus la culcat. Ia și mama asta. Gata, gata, gata. Mai vine ceva? Nimic. Dar sunt fericit că am găsit asta măcar. Sunt fericit. Hei, am auzit ceva încă la mine. V-am păcălit. Am făcut și tot asta. Eu am fost Vlad de Foc și sper să primiți multe like-uri. Paca!